Salutare tuturor! Bine v-am găsit într-o nouă serie de conversații, miniserie. O să aibă 4 episoade și vă povestim imediat despre ele. E o serie de care eu mă bucur foarte, foarte tare că se întâmplă, pentru că vizează un subiect care noi credem că e extrem de important, și anume acela al relației dintre minte și corp, al dependenței care există între bunăstarea fizică și cea psihică și viceversa, și a felului în care cele două coexistă, ba chiar fac un tot. Și o să ne uităm la asta în 4 episoade, pentru că vrem să vedem 4 perspective diferite și vrem să avem mai multe unghiuri din care putem să adresăm acest subiect care noi considerăm că e extrem de important. Și pentru că nu putem să facem singuri seriile acestea de episoade, îi avem alături de noi pe partenerii de la Dorna, care au înțeles importanța well-being-ului, importanța bunăstării, atât fizice cât și psihice, și care au o preocupare atât pentru ceea ce înseamnă bunăstare individuală, dar o să vedeți dacă investigați puțin despre ei, că e un brand care are o preocupare destul de mare și pentru bunăstarea mediului, a planetei și așa mai departe. Drept urmare, există diferite proiecte în care sunt implicați în sensul ăsta. Noi o să vorbim despre ceea ce ne caracterizează, adică cunoaștere de sine și felul în care putem să ne îmbunătățim nouă viețile. O să povestim despre importanța activității fizice și a sportului în bunăstarea noastră, o să vorbim despre importanța respirației, o să vorbim și despre importanța alimentației, dar începem cu un episod pe care îl considerăm fundație. Și acesta este unul care adresează direct relația minte-corp. Specific o să vorbim despre somatic experiencing și pentru că nu putem să vorbim despre somatic experiencing altcumva decât cu cineva care este specializat în asta, o am alături pe colega mea pentru ziua de astăzi, Corina Ionescu. Salutare, Corina, mulțumesc tare mult că ești aici cu noi. Salutare, Luciana, mulțumesc tare mult pentru invitație. Abia aștept să povestim pentru cei dintre voi care sunt curioși, pentru că până acum nu cred că te-au auzit oamenii în materialele Mind Architect, așa e? Cu vocea nu. Corina e unul dintre colegii noștri din echipă, pe care o puteți găsi de altfel pe site, pe mindarchitect.ro. E prima oară când e cu vocea. Și spun câteva cuvinte despre ea. Corina Ionescu este medic și psihoterapeut și are formare în metoda de care v-am povestit mai devreme, și anume Somatic Experiencing, care e o metodă de lucru cu și pe corp, cu intenția asta de a face integrarea dintre minte și corp. Corina, uite, aș vrea să pornesc de la o idee pe care mi-ar plăcea foarte tare să o explorez împreună cu tine. Andrew Huberman vorbește, când spune despre ce face sistemul nervos, vorbește despre faptul că are componenta de senzație, percepție, gândire, emoții, respectiv comportamente, și ne-ai mai povestit și într-un episod care urmează să fie lansat cu Raluca Anton despre felul în care se uită terapia Imago la același subiect, unde există energie vitală, senzație, emoție, gânduri și comportamente. Deci văd că există acolo o intersecție. Dacă mă uit la componentele astea și mă duc la subiectul pe care l-avem noi de discutat astăzi, și anume relația dintre minte și corp, ți-aș adresa următoarea întrebare, și anume, noi când nu putem sau nu vrem să simțim ceva anume, când e prea dificil, ne ducem în gânduri și în acțiuni, în comportamente și în gânduri? De cele mai multe ori, da, așa este, ne refugiem în gânduri și comportamente. În același timp, acest refugiu nu este neapărat unul conștient, ci mai degrabă este inconștient. Suntem obișnuiți să ne bazăm foarte mult pe gândurile noastre și de aici ceea ce generează comportamente se întâmplă ca de la sine, pe pilot automat. Pe pilot automat, de altfel, și gândim de cele mai multe ori și asta vine din faptul că ne-am obișnuit să trăim mai mult în mintea noastră, e așa ca o prietenie, nu întotdeauna o prietenie numai cu beneficii, e ca prietenul acela care și ne sâcâie, dar în același timp și nu ne putem detașa de el și îndepărta. Sunt câteva sute de ani bune de când omul
datorită faptului că a recunoscut avantajele superioare pe care gândul ni le aduce, s-a depărtat așa de ce înseamnă corp, chiar l-a declasat ca fiind așa un eșalon inferior, ne-a permis să ne depărtăm de regnul animal și să ceva ne considerăm... ce împărțim cu animalele, nu e doar al nostru, deci e mai degrabă ceva primitiv al nostru, pe când rațiunea că există inclusiv privirea asta sau perspectiva asta în care ființa umană este ființă pur rațională, a ajuns la rang de ceva cu care să ne mândrim, nu? Da, sigur. Chiar dacă vorbele lui René Descartes nu au fost neapărat despre aceasta, da, deci vestitele cogito ergo sum, au fost, el era o persoană care a suferit foarte mult fizic și atunci probabil partea aceasta de gândire l-a ajutat pe el să se ancoreze în viață, dar nu știm de fapt ce s-a întâmplat în mintea lui. În același timp, vorbele astea au fost escaladate și folosite poate prea mult și atunci, datorită asta, cugetexist ne-a făcut de cele mai multe ori să ne identificăm cu rațiunea și cu faptul acesta că gândim, deci asta ne face pe noi să existăm. Voiam să te întreb, Corina, asta se întâmplă sau atunci când ne uităm așa la relația asta cu gândurile și există prietenia asta aproape exclusivă sau la rang de mândrie cu ele, se întâmplă și o formă de deconectare de la corp, nu? Firește că de cele mai multe ori e o deconectare pentru că datorită ceea ce spuneam acestei declasări, nu considerăm că semnalele pe care le primim de la corp au nevoie sau merită să fie luate în calcul. Mai degrabă ne deranjează și de cele mai multe ori ne deranjează pentru că nu prea știm ce să facem cu aceste răspunsuri fiziologice, că de fapt nu sunt altceva decât răspunsuri fiziologice. De cele mai multe ori emoțiile au două componente, o componentă cognitivă și o componentă corporală. Ori noi mai degrabă suntem atenți la componenta cognitivă, la modul cum etichetăm emoțiile și în afară de puține emoții la care suntem nevoiți să recunoaștem componenta corporală pentru că este foarte evidentă, la celelalte mai degrabă încercăm să o evităm. Și da, uneori se întâmplă și această clară deconectare care duce până la disociere. Din punctul de vedere al sistemului nervos, cum se dezvoltă mecanismele astea de deconectare de la corp? Dacă vorbim doar din punctul de vedere al traumei și a ceea ce consideră experiencierea somatică, ca și teorie în spate, deconectarea aceasta de la corp se întâmplă în momentul în care sistemul nostru nervos autonom rămâne blocat într-un răspuns de supraviețuire. Asta ar putea să însemne, de exemplu, un răspuns de luptă sau de fugă în fața unui pericol perceput la un anumit moment, nu? Da, un răspuns de luptă sau de fugă, pentru că și în momentul acela există o deconectare de la corp, de exemplu o persoană care este în acest răspuns de luptă sau de fugă, care înseamnă o hiperactivare a sistemului nervos simpatic, nu mai aude vocile la, decibelii normali pe care și atunci degeaba îi spunem unei astfel de persoane ok, să se liniștească sau nu e niciun pericol sau încercăm chiar să strigăm pe nume, nu aude. Da? Pentru că există această deconectare de simțuri, toate resursele sunt îndreptate către răspunsul de supraviețuire, respectiv fuga sau lupta. Ce interesant. Deci asta cu degeaba îi spui că nu o să te audă în momentul ăla nu e doar așa o zicală, ci literalmente auzim mai puțin decât o facem atunci când nu suntem activați simpatic. Da, sigur, este o bază științifică pentru acest răspuns și atunci toate încercările celui care nu este în acest răspuns de supraviețuire au nevoie să fie mulate pe ceea ce poate să răspundă persoana care se află în acest răspuns. La fel de bine se întâmplă această deconectare în momentul în care se escaladează răspunsul de fugă și luptă și ajungem în răspunsul acesta de freeze, care este o și mai mare activare simpatică. Peter Levine, cel care a fondat
experiencierea somatică, deci somatic experiencing, o mai numește și imobilitate tonică, termen preluat din observațiile din lumea animală. Da, deci răspunsul de fris și face diferențierea între răspunsul de fris și răspunsul de colaps, și anume când întregul nostru sistem nervos autonom ajunge într-o activare parasimpatică și sistemul nostru își dă așa o închidere. Ai menționat mai devreme că emoțiile au o componentă fiziologică și o componentă cognitivă. Dacă ne uităm la componenta asta fiziologică, Corina, cum putem să spunem că trăiesc emoțiile în corpul nostru? Cum o fac ele? Prin intermediul senzațiilor. Asta este cel mai simplu mod. Adică reacțiile fiziologice pot fi identificate prin intermediul senzațiilor. Bineînțeles că reacție fiziologică înseamnă modificări la nivel biochimic, hormonal și așa mai departe, dar modul în care noi le trăim și putem deveni conștienți de ele sunt senzațiile. Că vorbim de, nu știu, furnicături, apăsare, senzație de rece, senzație de cald, orice, da? Acestea sunt senzațiile noastre. Și de obicei nu suntem familiari cu ele, nu avem un vocabular al senzațiilor noastre. Și când vine vorba de decodificarea senzațiilor ăstora, dacă ar fi să le aduc și în componenta cognitivă, ca să zicem că simt furnicături sau simt un gol în stomac, și aș vrea să verbalizez, respectiv să asociez poate o emoție sau o trăire, o cauză, știu eu, pentru senzația respectivă, există asocieri generale într-o anumită senzație și o anumită emoție sau ele sunt profund personale? De obicei, modul în care cineva trăiește senzațiile este un mod individual și senzațiile sunt mai degrabă generale, fiind reacții fiziologice, sunt reacții generale și nu sunt neapărat asociate unei singure sau unei anumite emoții. Din punct de vedere experiențiere somatică, nu ne uităm la senzațiile corporale ca să le interpretăm, ca să le găsim o cauzalitate, ci le observăm. Iar dacă ar fi să-ți dau exemplu de modul în care aceste senzații pot să fie universale, de exemplu, așa zisa sau cunoscută senzație de fluturi în stomac. Chiar mă gândeam că cred că există inclusiv expresii și atunci mă gândesc că e mai general cumva acceptat sau înțeles că înseamnă îndrăgosteală. Exact. În același timp, cineva poate să simtă o senzație la fel de fluturi în stomac când simte mai degrabă anxietate sau, nu știu, înainte unui examen important sau înaintea unei întâlniri cu șeful și în niciun caz nu se referă la îndrăgostire atunci. Deci semnificarea poate să difere. Da, ca emoție în care se asociază senzațiilor poate să fie diferită. Bun. Mulțumesc tare mult. Ai zis mai devreme ceva ce am găsit foarte interesant și anume că în experiențiere somatică nu le dăm niciun sens, nu căutăm să le găsim, să le asociem gânduri sau emoții sau altfel de elemente, doar observăm senzația. Da, în primă etapă antrenăm exact acest simț al observației, da? Ne străduim să ne uităm către un semnal pe care îl primim din partea corpului, pur și simplu ca un cercetător care este în faza de observație, da? Descriptiv. Și luăm lupa și... Exact, da. Ulterior, la un moment dat, nu e neapărat că le dăm o semnificație cognitivă, da? Dar e posibil să apară anumite imagini spontan sau anumite semnificații și acelea ne interesează. Doar sunt tot așa lucruri care vin spontan, nu le căutăm activ și nu ne ducem cu de ce și în niciun caz nu ne ducem către cauză, că atunci ieșim din corp și din conexiunea cu corpul și ne întoarcem în conexiunea cu mintea. Ok, asta voiam să te întreb pentru că mi-am adus aminte de un exemplu din terapia mea personală care nu era cu experiențiere somatică, era o sesiune cu EMDR și mi-aduc aminte că instrucțiunile atunci au fost aceleași, anume nu încerca să decodifici, nu încerca să dai neapărat sens lucrurilor care vin, pur și simplu lasă-le să vină și spune ce apare.
Asta înțeleg de la tine că ce utilitate are e că atunci când când observ senzațiile corporale fără să zic, aha, asta este pentru că am trăit nu știu ce experiență, cumva îmi încurajez atenția să rămână pe corp și nu mă întorc înapoi la relația asta cu mintea, nu mă iau înapoi de mână cu mintea. Da, exact. Creierul nostru este foarte avid de a găsi o cauzalitate. Are nevoie de cauzalitate pentru că în momentul acela consideră că știe ce să facă. Dacă există o cauză, poate există și o soluție. Și atunci noi, în viața de zi cu zi, de cele mai multe ori când aflăm ceva, da, trebuie să găsim și o cauză. De cele mai multe ori, cauzele acestea sunt în cascadă și nu ne ajută, cel puțin din punct de vedere al experienței somatice, să ne uităm către cauză, pentru că exact asta se întâmplă, ceea ce discutam. În momentul ăla ne-am redeconectat de corp și ne-am întors la partea cognitivă. Ce interesant! Mulțumesc tare, tare mult pentru clarificarea asta. Și uite că am tot spus experiențiere somatică în ultimele minute. Despre ce este practica asta? Ok. Am menționat foarte pe scurt și înainte, experiențierea somatică este o metodă terapeutică care are un pic mai mult peste 50 de ani în spate, inițiată de Peter Levine, biolog și doctor în psihologie, și care e o metodă din psihotraumatologie și care are ca și, nu știu, să spunem, fundamente, modul în care se uită la traumă ca la ceea ce rămâne la nivelul corpului după un eveniment copleșitor, și prin copleșitor înțeleg că în acel moment în care s-a produs evenimentul, deci trauma nu este evenimentul, da? Ci ceea ce rămâne în corp în urma unui eveniment care nu a putut fi procesat la acel moment de sistemul nostru nervos. Și atunci tot răspunsul acesta de supraviețuire care se inițiază în acel moment nu se finalizează și rămâne corpul, sistemul nostru nervos rămâne blocat în acest răspuns de supraviețuire, iar acest răspuns de supraviețuire are și o componentă corporală care poate să fie ușor identificată prin intermediul instrumentelor pe care le folosim în experiențiere somatică și, de fapt, terapeutul asta face, susține clientul să își încheie acest răspuns de supraviețuire, astfel încât sistemul său nervos autonom să revină la o fereastră optimă de funcționare. Mulțumesc tare, tare mult. Spunea adineauri că trauma nu este în eveniment propriu-zis, ci în sistemul nervos, respectiv ce rămâne în el după eveniment. Trauma nu este în sistemul nervos, rămâne în corp. Da? Deci trauma este consecința faptului că noi nu am putut să procesăm într-un mod optim pentru corpul nostru, însemnând minte și corp, un eveniment din viața noastră, care nu trebuie să fie neapărat de anvergură. Evenimentul poate să fie un eveniment destul de uzual, dar sistemul nostru nervos să nu fie în acel moment pregătit și atunci încărcarea de energie pe care noi avem în acel moment să fie copleșitoare și să nu permită încheierea acestui răspuns. Uite, am o întrebare aici, pentru că ai spus pentru minte și pentru corp. Evenimentul a fost dificil de procesat pentru minte și pentru corp și întrebarea mea este din curiozitate și anume dacă sunt implicate amândouă în momentul în care s-a trăit experiența respectivă, ce anume face să fie corpul cel care e poate mai potrivit să adreseze apoi în practica de experiențiere somatică evenimentul sau cum a rămas evenimentul respectiv cu noi? Foarte bună întrebarea, pentru că știi, ideea asta că trauma nu este evenimentul este de fapt o idee extrem de bază
în psihologie și în psihoterapie. Majoritatea terapiilor care adresează trauma știu lucrul acesta, da? Că nu evenimentul în sine este trauma, da? Ci ceea ce nu putem noi procesa ulterior. Modul în care se uită experiencierea somatică la asta e faptul în care vede sistemul nostru ca minte și corp împreună. Deci nu vede doar ca mintea și ceea ce nu am putut noi procesa mental. E ca și cum vede că creierul nostru nu este, eu știu, pus într-o mașină, într-un dispozitiv care îl mișcă prin lume, da? Ci vede întregul nostru sistem, da? Și ne vede ca ființă care are o minte și un corp. Și tocmai deci faptul că sistemul nostru nervos autonom, în momentul în care simte un pericol, declanșează o reacție de alarmă, acea reacție de alarmă declanșează după sine niște reacții fiziologice care unde se exprimă în corp. Da? Mai mult decât atât, noi cum ne apărăm? Cu corpul, da? Nu cu mintea. Și atunci, din acest motiv, rămâne în corp ca neprocesat, nu ne este teamă de reacțiile noastre fiziologice. Da? Nu știm cum să le procesăm. Și atunci nu le ducem mai departe. De cele mai multe ori, imobilitatea indusă de frică are acest cerc vicios, da? Apare frica, apar niște reacții fiziologice, începe să ne fie frică de reacțiile fiziologice, nu ne mai ducem către ele și cercul acesta vicios se repetă, da? Și corpul rămâne blocat acolo. Mulțumesc tare mult pentru clarificare. Corina, care ar mai fi câteva principii, să le zic așa, importante din experiencierea somatică? Ceea ce spuneam deja, și anume că trauma este ceea ce rămâne în corp după un eveniment traumatic. Mai mult decât atât, trauma nu este privită ca o boală, ci este privită ca o consecință, da? Putem spune, nu știu, o leziune care rămâne acolo, un fel de rană rămasă deschisă și ca orice rană poate fi vindecată din această privință. Experiencierea somatică consideră că trauma poate fi vindecată. Da? Deci este o abordare terapeutică cu potențial de vindecare asupra traumei. Folosește niște instrumente destul de generale în această muncă cu corpul, care sunt folosite și de alte terapii sau nu numai de terapii, de alte abordări corporale folosite în yoga, în tai chi, în qigong, în dans, în kinetoterapie, ai pomenit MDR-ul și alte terapii, însă ceea ce este specific experiencierii somatice este modul în care se uită la aceste instrumente și identifică răspunsul corporal nefinalizat și însoțește clientul în finalizarea acestui răspuns corporal. Iar asta se întâmplă foarte lent, bucățică cu bucățică. Acesta este un instrument, se numește titrare în experiencierea somatică, modul în care lucrăm cu piese foarte mici de informație. Pentru că e foarte important să ne uităm la sistemul nostru cu foarte mare atenție. Noi vorbim de traumă. Da? Și atunci nu mișcăm nimic din acea energie, pentru că trauma are o putere foarte mare. Da? E o putere dintre aceasta energetică extrem de mare. De multe ori vedem că suntem atrași și tot vorbim de ceea ce, nu știu, a fost important în viața noastră, știi, și a rămas în felul acela, ne activează în modul acesta și atunci abordăm cu foarte mare compasiune și cu foarte mare înțelegere pentru persoana din fața noastră ceea ce s-a produs. În niciun caz nu ne ducem direct către traumă, ci de la periferie și, repet, cu bucăți foarte mici de informație și ajutăm clientul de unde este, da, deci tras către traumă să penduleze un proces de pendulare între partea sănătoasă, între viață, către viață și deci pendulare de la traumă către viață, către sănătate, către prezent. Și acesta este, dacă ar fi să menționez pe scurt, astea ar fi două sau câteva instrumente. Aici mă gândesc inclusiv la ideea asta că dezvoltarea sau vindecarea nu sunt procese liniare, ci ajungem în perioade în care
lucrurile arată poate mai luminos, după care ne mai întoarcem și prin văi. Când ai spus pendulare, la asta m-am gândit, așa arată principiul ăsta, venim către partea sănătoasă și din când în când ne mai ducem înapoi către atracția asta despre care vorbeai tu, a traumei și tot așa? Da, poate să fie ceva similar cu ceea ce spui, poate să fie o metaforă potrivită, în același timp n-aș vrea să fie înțeles că are de-a face cu regresia. De exemplu, care se întâmplă în momentul când avem o evoluție dintre aceasta și regresăm în niște stări anterioare, dar da, pendularea este modul în care noi, în viața de zi cu zi, avem modalități în care mai degrabă suntem atrași către traumă și ceea ce înseamnă, adică funcționăm din nou din răspunsul de supraviețuire versus a ne îndrepta și a ne găsi resurse în viața reală prin care noi funcționăm din prezent, funcționăm dintr-o stare de optimă a sistemului nostru nervos autonom, dintr-o stare mai degrabă către bunăstare aceasta despre care de fapt vorbim. Excelent. Și uite că ai pomenit de resurse. Cum anume ne putem folosi de resurse conform experienței erei somatice? Ce tip de resurse avem la dispoziție și cum le folosim? Vorbim de atât de resurse interne cât și de resurse externe și prin resurse înțelegem orice din viața noastră care ne face să ne simțim, energetici, plini de viață, ancorați în prezent, care ne umplu de bucurie și de fapt ne fac să trăim în prezent. Și astea pot să fie, de la hobby-uri, prieteni, grupul nostru de suport social, anumite activități, lucruri, obiecte, pot să fie foarte multe tipuri de resurse și acestea le descoperim treptat. Mai mult decât atât, resursele se schimbă în viață cuiva, dar nu avem tot timpul în evoluția noastră aceleași resurse. Cum putem să facem asta? E valid ca din când în când să verificăm cu noi și să ne întrebăm ce fel de resurse îmi sunt necesare în perioada asta sau pentru direcția în care îmi doresc să mă îndrept și să facem modificări în, fie relații, fie resurse interioare, locul în care trăim și așa mai departe? Da, uite, eu de obicei folosesc o metaforă în terapie a modului în care, să zicem că planificăm o excursie pe munte. Și atunci ne uităm care sunt resursele la îndemână. Ne luăm apă, ne uităm la cum este vremea, ne uităm la cine ne însoțește, cum știm traseul, cât de bine suntem pregătiți doar la modul general. Da? Însă singura resursă la care ne uităm foarte puțin suntem noi. Da? Cât de odihnit sunt. Cât știu eu despre mine, cum rezist, care este ritmul de mers la care sunt eu pregătit. Da? Deci resursa aceasta de cele mai multe ori o ignorăm total. Da? Spunem, hai că pot, eu vreau să ajung acolo. Da? Și ăsta este singurul mod în care de cele mai multe ori ne uităm la noi. Deci partea aceasta de resurse, din punctul meu de vedere, înseamnă o autocunoaștere și ne aduce o autocunoaștere și mai mult decât atât, cel mai simplu este să ne uităm, să ne punem întrebarea ce mă face pe mine să mă bucur? Ce mă bucură pe mine? Ce mă face pe mine să râd, să zâmbesc? Ce mă face pe mine să uit noțiunea timpului? Trecerea timpului. Da? Când sunt eu cel mai bucuros? Când sunt eu cel mai entuziast? Da? Astea sunt răspunsurile la aceste întrebări, ne ajută pe noi să descoperim care sunt resursele. Excelent. Îți mulțumesc tare, tare mult. Corina, aș încheia aici conversația pentru că mi se pare un răspuns foarte încurajator și luminos, dar mai am o curiozitate legată de cum trăim noi în viața de zi cu zi și asta e legată de felul în care ne mișcăm sau nu. Dacă în răspunsul de luptă sau fugă, dacă mă uit, de exemplu, la regnul animal, pot să-mi imaginez foarte ușor mișcare.
a corpului, mă gândesc la noi și la viețile noastre de zi cu zi și la faptul că de foarte multe ori suntem blocați în fața Zoom-ului, chiar dacă poate suntem într-un conflict sau poate trăim o deturnare emoțională sau poate că altceva ne face să nu ne fie bine. Cu toate astea nu prea avem opțiunea sau nu avem la fel de mult de a ne mișca corpul. Cum ne impactează asta? De cele mai multe ori, în mod evident nu putem generaliza, în același timp de cele mai multe ori în astfel de situații intervine condiționarea socială care ne blochează răspunsul nostru corporal, așa cum ai spus, poate, nu știu, aș închide Zoom-ul și aș pleca, da, în alte situații și sunt șanse foarte mari ca noi atunci să fim mai degrabă, să trecem de etapa aceasta de fight sau flight și să fim în această imobilitate tonică, da? Deci de răspunsul de înghețare. Ne deconectăm cu totul de corp, nu mai suntem conștienți de acest răspuns simplu pe care îl are corpul, că tendința asta pe care o observăm, da? De exemplu, să închidem laptopul și să plecăm, este un răspuns corporal, da? Îl ignorăm cu totul, da? Și atunci ce facem? Ne întoarcem către partea mentală a acelui răspuns care poate de să țină corpul. Da, dar partea mentală ce face? Continuă să ruleze și unde rulează atunci? Într-un răspuns de supraviețuire. Deci noi atunci suntem într-un răspuns de supraviețuire dus la nivelul acesta de imobilitate tonică, da? Deci de freeze. Termenii, să spunem, consacrați, nu l-aș considera altfel decât un termen consacrat, acest freeze. Mulțumesc tare mult! Și pentru că simt nevoia să luăm acasă și ceva ce putem să facem legat de asta, are foarte mult sens. Cu toate astea, în momentul în care sunt condiționat social, pentru că sunt de locul de muncă, de ierarhia din organizație, de comportamente care sunt sau nu sunt acceptate în contexte profesionale sau personale, ce putem să facem în ceea ce privește lucrul nostru cu corpul nostru pentru a ne ajuta atât în situații din astea, cât și în viața de zi cu zi, ca să construim o relație mai bună și mai, bine să zic, permanentă cu corpul. Ok. În astfel de momente, dacă noi avem un nivel de autocunoaștere și putem să fim conștienți de nivelul de stres în care suntem, de faptul că ceea ce trăim noi este un răspuns de supraviețuire, în mod evident, un răspuns de supraviețuire când apare? Când ne simțim amenințați, da? Și atunci mai util decât este să spui, dar de ce mă simt amenințat? Ce mă ține amenințat? Și așa mai departe, care ne ține în continuare în minte, mai util este să ne întrebăm cum pot eu să-mi cresc nivelul de securitate în acest moment. Pentru că aia ne duce în prezent, da? În loc să găsesc o cauză, ce spuneam mai devreme, zice, ok, sunt într-un răspuns de supraviețuire, cum pot eu în acest moment să-mi cresc nivelul de siguranță pe care îl simt sau siguranța pe care o simt. Și atunci asta ne duce înapoi în prezent, da? Și funcție de nivelul nostru de autocunoaștere, putem sau nu să găsim destul de rapid ceea ce poate să ne liniștească sistemul nostru nervos autonom. Ok, mulțumesc mult. Și în ceea ce privește practici de zi cu zi, ce putem să facem ca să ne împrietenim mai mult cu corpul, să fim mai conștienți de el și poate să observăm cu mai mare ușurință senzațiile corporale atunci când apar? Știi, cum spuneam mai devreme, sunt toate aceste practici de împrietenire cu corpul și de cunoaștere care sunt folosite, deci sunt universale, sunt folosite de o mulțime de abordări. Putem să facem, nu știu, grounding, de exemplu, sau putem și zic grounding că toată lumea știe, da, de împământare, și împământare sună un pic cam, nu știu, mă gândesc la prize eu când aud de împământare.
conectarea cu simțurile, cu oricare simț, ceea ce face, de exemplu, și folosește și Daniel Siegel cu asa roată a conștientizării. Da? Tot asta folosește, pentru că sunt instrumente pe care le avem la îndemână, le putem face oricând, indiferent, nu știu, cine este în jurul nostru sau în ce mediu suntem, și sunt acolo abordabile instant. Conectarea cu simțurile oricare dintre cele 5, da? Deci auditiv, vizual, gustativ, olfactiv și tactil. Și aici asta înseamnă inclusiv, nu știu, să-mi cumpăr levănțică și să am miros de levănțică în casă, ca atunci când intru să apară, uite, miroase. Da, sau să folosesc diferite, nu știu, aromaterapia este una dintre astea. Da, dacă sunt într-o ședință și nu am la îndemână, nu știu, mirosul de levănțică pe care l-am acasă, pot să, nu știu, să văd că am lângă mine un pahar cu apă, cu lămâie. Da, și oricum lămâia și mirosul de lămâie sunt unele dintre lucrurile care stimulează în mod imediat simțul olfactiv. La nivel de miros, ce să mai spunem așa într-o ședință, ce ar putea să fim atenți, da? Mai puțin olfactiv, să zicem, depinde, dacă este o ședință, depinde unde este, știi, ca să fie. Poate este în aer liber sau avem fereastra deschisă și vedem, de exemplu, acum mirosul teilor. Da? Sau ciripesc păsărelele dimineața. Acela, da, dar trecem deja din olfactiv la auditiv și atunci altceva. La fel, în ședință putem să facem ceva auditiv, un exercițiu în care ne concentrăm la cum se aud zgomot, cum se aude zgomotul de fond și cum se aude pe zgomotul de fond diferite voci și să le identificăm care e mai aproape, care e mai departe, cum se aude zgomotul, eu știu, din afara încăperii și așa mai departe. Deci exercițiul acesta de a mapa zgomotele și de a vedea, de a ne juca un pic, știi, cu distanța dintre zgomote, ne ajută din nou să revenim în prezent. Tactil putem atinge masa, scaunul, da. Observăm texturi, exact, la fel. Observăm texturile. Ce a mai rămas gustativ, dacă avem, nu știu, cafea, inclusiv olfactiv, da, dacă ne place mirosul de cafea, putem pur și simplu lua o cafea de pe masă și, nu știu, mirosim, nu trebuie neapărat să bem. Da, să gustăm orice în care ne poate aduce în prezent. Ceea ce este cel mai important este să fie lucruri care sunt în firescul nostru, nu sunt rețete. Okay. Da? Toate lucrurile important să le facem care sunt acele lucruri care sunt în firescul nostru, adică ne vin natural. Le descoperim în felul acesta, da? Lucrând cu noi. Pentru că nimic care este preluat, uite, cineva a făcut asta și funcționează, vreau să văd dacă merge și la mine. Dacă nu este neapărat ceva care rezonează cu mine, nu e în firescul meu, e greu, cere mult consum de energie, ori eu n-am consum de energie de dat. Noi trebuie să funcționăm în modul în care ne creștem energia și nu găsim modalități de consum, pentru că evenimentul acela activator consumă energie, de fapt. Super, mulțumesc tare mult, sau mă gândesc că poate să fie încă și mai dificil dacă zic, uite, l-am văzut pe X care a făcut așa, la el a mers, deci trebuie să meargă și la mine, unde mai apare și o doză de presiune pe care o pun pe mine să meargă așa. Sigur, când eu am nevoie de contrarul. Sigur, și noi suntem cumva destul de îndemnați să căutăm rețete, da? Deci lucruri dintre astea care funcționează în mod general, că zic, ok, iau asta și o folosesc și pe mine. Munca cea mai împlinitoare și satisfăcătoare cu noi este munca în care ne descoperim singuri această rețetă, da? Care, repet, trebuie să fie în firescul nostru, ceva care e la îndemână, care deja îl facem și nu ne dăm seama. Da? Acesta este procesul de autocunoaștere. Super, mulțumesc tare mult, Corina. Deci avem grounding, avem această activare a simțurilor unde ne-ai dat o mulțime de exemple. Mă gândesc că inclusiv ce vom povesti noi în episoade viitoare, cum ar fi exercițiu fizic. Exercițiu fizic, exercițiile de respirație extrem de utile, sunt cumva de bază și în experiencierea somatică. Mișcările corporale, atât mișcări, să spunem, dinamice, cât și modul în care observăm tendințe
pe care corpul le-ar face în mișcări, nu neapărat să le facem. Deci da, bineînțeles, toate acestea sunt extrem de importante. Sunt instrumente pe care și experiencierea somatică le folosește și le folosește în felul acesta, în modul de a învăța clientul un narativ al corpului, pentru că noi avem un narativ mental, da? Și asociem în felul ăsta și un narativ al corpului și ajutăm corpul să iasă din răspunsul de supraviețuire. Mulțumesc tare, tare mult. În încheiere vreau să te mai întreb un singur lucru, și anume, în afară de mindarchitect.ro, unde am spus deja că te pot găsi oamenii, dacă vor să ia legătura cu tine, să vadă ce anume faci, unde te pot contacta? În momentul de față, în afară de, așa cum spui, prin intermediul vostru, există site-ul meu, mindcradle.org, pe care îl folosesc în principal pentru activitățile de coaching, dar acolo mă pot contacta fără doar și poate, oricând. Mulțumim tare mult! Și eu mulțumesc! Mulțumim și vouă foarte mult că ne-ați fost alături. Abia așteptăm să vorbim și în episoadele viitoare mai pe larg despre cum ne ajută activitatea fizică, cum putem să practicăm exerciții de respirație și ce rol are până la urmă respirația în echilibrul ăsta și în relația dintre minte și corp și nu în ultimul rând cum anume contribuie o alimentație sănătoasă și care e relația noastră cu alimentația. Iar până atunci sper ca măcar un lucru să fi rămas cu noi, cu mine sigur a rămas gândul ăsta, că este îndeajuns să fim observatori și să încercăm să ne păstrăm cât de în contact putem cu lucrurile din jurul nostru, cu senzațiile noastre corporale, cu ce percep simțurile în exterior, fără să trebuiască neapărat să facem o poveste din asta. Mulțumim tare mult! Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau un alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nici nu trebuie considerat substitut pentru consultație psihologică sau muncă terapeutică.